Vorbiți-ne puțin și despre cursurile propriu-zise. Limita inferioară de vârstă este de 2 ani. Sunt cursuri de educație muzicală pentru preșcolari. Suntem singura școală de muzică, fie de stat sau privat, nu are importanță, care ține cursuri de muzică pentru copii de 2 ani. Am fost priviți cu mare reticență când am inițiat acest gen de cursuri. Este un sistem provenit din Anglia. Ei fac muzică chiar și cu copii de 1 an. Poate părea puțin deplasat, mai ales pentru societatea noastră, însă rezultatele pe care le-am avut au fost uimitoare. Cu copilașii mici se face educație muzicală, ei învață să-și dezvolte partea de ritm, de melodică. După 1 an de zile pot să fie încadrați la unul dintre instrumentele pe care îl preferă. La educația muzicală fac atât vioară, cât și chitară, pian, se acomodează cu instrumentele, se acomodează cu sunetele muzicale, cu profesorii noștri și ulterior majoritatea rămân și fac un instrument la noi. Digitație de do major, da? Așa, da? Așa, bun. Do, sol, mi, sol. Și se repetă. În asta e la fel. Bun. Limita superioară de vârstă nu există. Cursantul cel mai în vârstă, dacă pot să spun așa, a avut 80 de ani, a venit la chitară, a făcut câteva lecții de chitară pentru că făcuse în tinerețe și a vrut să-și amintească cum era și dacă mai poate să cânte la chitară. A fost foarte încântat. Mai avem o cursantă la pian, 77 de ani. Și, de ce nu, muzica ar trebui să fie pentru toți și asta încercăm noi să propagăm. Încercăm să desfințăm mitul afonului. Toată lumea spune că sunt afon, nu am niciun fel de noțiuni de muzică, dar dacă este să ne gândim, nu avem noțiuni nici despre matematică, de altfel, când ne naștem. Și asta se dezvoltă și prin învățare, se educă, se dezvoltă în timp și pot să zic asta din experiență proprie. De-a lungul a 12 ani de muzică am reușit să fac progrese absolut uimitoare prin muncă și cine își dorește poate să facă muzică. Din punctul ăsta de vedere nu există afon. Următorul, cu degetul 1 în prima căsuță, în prima poziție. În prima, aici. Da, și apoi următorul aici. În a treia, da? Te uiți pe... Da, dar mai cu... Pune jos, jos, deci... Pentru fiecare cursant care urmează la noi, fie că sunt lecții de vioară, de chitară, de pian, de canto, de violoncel, de percuție sau lecții la alt instrument, există posibilitatea de a participa gratuit la workshop-ul pentru dezvoltarea abilităților muzicale, care cuprinde noțiuni teoretice de teoria muzicii, dar se face foarte multă muzică practic, adică dictee, solfegiu, recunoaștere de note muzicale și așa mai departe. Încercăm să-i ajutăm să se dezvolte muzical. De asemenea, pot să participe gratuit la cursurile de cor. Dar în ceea ce privește prețurile pe care le practicați, unde s-ar situa ele? Și cui vă adresați din punct de vedere financiar cu această școală? Prețurile variază între 250 de lei pentru 4 lecții de muzică și 500 de lei pentru 8 lecții de muzică, fie de modulul, în funcție de modulul la care participă un cursant, educațional sau hobby. Educațional face 2 lecții pe săptămână, hobby face o singură lecție pe săptămână. De asemenea, avem și cursanți care nu plătesc nimic, oferim burse de studiu anual. Este modul nostru în care încercăm să reîntoarcem activitatea pe care o avem în societate și să aibă acces la educație muzicală de calitate și copiii cu posibilități financiare mai reduse. Ce urmează? Mi. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Urmează la. Acușul drept. 2, 3, 4. Cât durează aceste cursuri și ce oferiți celor care finalizează această școală?
Cursurile durează atâta timp cât cursantul dorește să participe. Desigur, scopul nostru este să reușim să facem cursantul să se simtă bine la noi și să-și dorească să participe. Nu am avut cursanți care să vină 2-3 lecții și să renunțe. Media cursurilor este undeva la 2 ani, 2 ani de studiu. Cei de la modulul educațional, desigur, urmează mai aprofundat și atunci urmează pe o perioadă mai mare de timp. Cei care vin pentru hobby, desigur, au și alte activități pe care le fac, de la echitație, not, șah, arte marțiale și la un moment dat părintele trebuie să decidă între multele activități pe care le practică copilul. Câteodată, din nefericire, renunță la muzică pentru că beneficiile sunt mai greu de văzut și pentru că nu există o cultură muzicală la momentul actual la noi în țară. Desigur că părintele spune, ok, la not se dezvoltă copilul frumos, armonios, la echitație îi place copilului pentru că are de-a face cu animale și este interesant. La muzică beneficiile se văd în timp, le dezvoltă totuși creativitatea, memoria, gândirea abstractă și, de ce nu, toată partea asta artistică care poate să-i construiască pentru un viitor mai luminos. În cât timp poate dobândi un cursant al dumneavoastră cunoștințele necesare încât să înceapă o carieră în domeniul muzicii? Cariera în domeniul muzicii începe în momentul în care vii la o lecție de muzică. Ulterior, fie că dorești să aprofundezi sau nu, fiecare are posibilitatea să decidă asupra carierei lui muzicale. Eu consider că fiecare artist a fost mai întâi un amator și cred că o carieră în muzică au chiar și cei care au făcut 2 lecții de muzică, pentru că altfel nu ar fi avut niciodată posibilitatea să aibă onoarea cu un instrument muzical și așa mai departe. Dar revenind la întrebarea dumneavoastră, o carieră în muzică, cred că după maxim câteva luni de zile poate să înceapă. Ține foarte mult de determinarea cursantului. În acest moment aveți și cursanți din străinătate? Sunt cursanți din străinătate care locuiesc în România. Noi susținem cursuri atât în limba română cât și în limba engleză. Și ca atare avem destul de mulți cursanți pentru care susținem ore în limba engleză. Sunt expați și sunt cursanți de la diferite ambasade. Vă ocupați singură de ceea ce înseamnă manageriatul acestui business? Nu. Avem o echipă de manageri și fiecare are task-urile lui foarte bine precizate. Există un manager care se ocupă de tot ce înseamnă customer care, foarte bun, provenit cu foarte multă experiență, a lucrat în bănci ca manager de customer care. Există un manager de marketing, un alt manager de PR, un manager financiar și eu mă ocup de zona de vânzări și zona educațională. Este o afacere greu de condus? Este greu de condus un astfel de business pentru că avem de-a face cu oameni care au un background muzical. Ei sunt artiști și artiștilor întotdeauna nu li se aplică aceleași norme ca oamenilor de rând. Sunt ceva mai capricioși. Și nu numai. Facem de 3 ori pentru fiecare în parte. Hai să facem totuși mai rar. Hai
degetul 3. Degetul 3. Da? Ăsta e degetul 3. Și ăsta, degetul mare tot timpul el însoțește. Deci tu ai nevoie să-ți prinzi griful chitării, nu stă în aer, da? Nu cânti în aer cu el. Dumneavoastră ați reușit să vă amortizați investiția inițială, iar afacerea merge pe profit? Suntem cu costurile, să zic așa, pe zero. Și merge spre profit. Desigur, asta ține și de noi dacă ne oprim din dezvoltare. Însă, dat fiind că anul viitor vom deschide un nou sediu în țară, într-unul dintre orașele mari, suntem mulțumiți. Și prin afacerea aceasta nu putem să spunem că ne-am plănuit profitul în 4-5 ani de zile. E o investiție umană, financiară, pe termen lung. Ce satisfacții majore oferă un astfel de business pe lângă satisfacția banilor? Pentru cineva care a făcut multă vreme muzică și a început la 6 ani, oferă satisfacția continuității. Că ai senzația că nu ai lăsat undeva în trecut ceea ce ai făcut pentru multă vreme. Și satisfacția este aici, cu noi, zi de zi, în faptul că vedem cursanți mulțumiți, cursanți fericiți că au posibilitatea să facă lucrul acesta. Și nu mă refer doar la copii, pentru că pentru copii există multe tipuri de cursuri, mă refer aici la adulți. Adulți care în tinerețe nu au avut posibilitatea să facă astfel de cursuri, care și-au dorit să vadă cum arată un pian, cum sună, ce e cu o vioară și așa mai departe. Avem cursanți adulți la vioară, la chitară, la pian, la canto și acesta este un segment pe care noi îl exploatăm, în sensul că, de ce nu, cursurile acestea de muzică ar trebui să fie și pentru adulți, nu numai pentru copii. Doamna Tănăsoaie, vă mulțumesc mult pentru prezența în emisiunea Business Boutique. Doamnelor și domnilor, atât pentru astăzi. Eu sunt Radu Dumitrache și în speranța că ați descoperit un alt model de business drept de urmat, eu îmi iau la revedere și vă aștept și mâine de la aceeași oră. Seară plăcută în continuare alături de Money Channel.